Salut și un găsit la un nou episod de Case Opening. Adi i-am spus dai și el mai încet la... Am găsit un CS pe tabletă. Ce înseamnă că la original, adică CSGO. E cam îmbinat, adică skin-urile alea e de la CSGO și un pic sunt... E foarte fain, e multiplayer. Cu DAS 2, cu ce vrei tu, cu RTH, cu ce vrei. Dar m-am jucat acum chiar pe el. Încerc să filmez, dacă pot să-l filmez e foarte fain. Asta e jocul, îmi place. Am văzut în urmă așa că s-au strâns câteva like-uri, adică... Scuzați-mă, a fost mama și a trebuit să pun în pauză, dar nu e nimic. A venit aici la mine, să-mi aducă haleană, așa, și nici nu știu până la ce ora intru eu la școală. Habar n-am la când. Hale și ceva. Ui, ce frig. Bun. Așa. Și nu știu dacă activă. Azi avem doar 3 ore încapate, care așa. Bine, și ce vreau să vă spun eu? S-ar putea ca mâine să nu mai filmez. Ca... Cum să vă spun eu? Ce-i mâine, mă? Joi, nu? Joi o să dau un test, adică mâine. Joi o să dau test la inițial. Care o să punem în catalog, da? Trebuie să învăț. Și azi m-am decis să filmez așa de dimineață. Eu nu știu de cât de asta. Totuși m-am sculat până la vreo 6, m-am sculat pe Minecraft. Nu știu cât e. Dar am găsit un jelă. Nu știu. Pe la câl. Intrăm. Dar... am spus noi azi. În afară de asta, nu cred că o să mai filmez altceva. Pentru că am și de învățat. Și mâine dimineața o să am de învățat. Pentru că... și la matematică, adică... știi, la mea. Adică la mate. Mă uit eu să văd dacă merge să postez CS. Dacă nu merge, tot nu o să-l șterg, pentru că îmi place mult CS-ul. După ce o să filmez, o să și randez ăsta. Și apoi cred că o să mă joc ceva Minecraft sau ceva CS. Sau să învăț, să văd eu ceva. Eu învăț după școală, așa știi. Am metodele mele. În fine. O să vă spun că voi persoați foarte mult cine e alături de mine și cine se uită la videoclipurile mele și cine le place ce fac eu. Așa. Like că sunteți câțiva, vreo 3 abonați care sunt alături de mine. Sper ca pe viitor să am și mai mulți abonați. Adică, dacă fac mă chinui eu și pun eu pe cineva, nu știu, are o grămadă de abonați, eu vede ce fac, îmi fac o promovare. Dacă îmi facem eu o promovare, ar fi foarte fain. Adică așa avea și mai mulți abonați și avea cine să se uite la mine. Ai face live-uri dacă ar fi măcar 20 de abonați. Deci, nu 10, da, 10-20 măcar. Dacă ar fi 20 de abonați, m-aș apuca de live-uri. Așa, taca. Seara m-aș apuca de live-uri. Că dimineața nu prea am timp. Live-uri de 2-3 ore, 5-7.
Și luăm așa Minecraft, ce se văd eu ce fac cu Minecraft-ul. Și jocuri sunt o grămadă să le vedeți. Deci, păi dacă vreți să fiți alături de mine, că nu cerți. Nu cerșesc abonați, nu cerșesc like-uri, nu cerșesc video și eu. Vizionari, nu cerșesc nimic. Vreau, mă chinui și așa, să am pe spinarea mea, bun. În fine, mama mea e cu pisica pe acolo și nu știu ce face, dar totuși, nu ne interesează pe noi, e deja 5 minute, nu se poate așa ceva. Și noi tot vom continua, așa, pentru că vă iubesc. Dăm aici la macarale. Macarale, macarale. Ia moare. Hai să facă ceva, stai un pic. Belea. Macarale, macarale. Stai un pic să vă arăt ceva. Foarte fain. Oho, belea. Bun, găsăm. Asta-l trec cu vă după aia. Mai face la. Uitați, am reușit să dau astea, vedeți? Am astea, poștele astea jos aici. Mai vreau vreuna. Mă uit la un video de asta. Și să pot dau la ruletă de aia. E toate fain. Și pot să pic și cuțit, dacă am noroc. Șapte minute, nu se pare așa ceva. Hai mă, ne mai uităm în mult. Pam. Stați un pic. Fac un pic așa. Eu o să țin așa, fac. Ăla era fain. Vreau să-l văd că e fain. Cât. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe, share și eu până pe data viitoare v-am salutat.